Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc Mânghietorule, Duhul adevărului, care pretutindene ești și pe toate le plinești, Visierul bunătăților și Dătătorule de viață, vino și te sălășluiește într-o noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. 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 Miluiește-ne pe noi, Doamne miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpân noi păcătoși și robii tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne miluiește-ne pe noi, că întru tine am nădăjduit, nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău. Toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce nădăjduim într-o Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor. Aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Prin tine, izbăvindu-ne de tot necazul, după datorită mulțumire pe tine, apărătorul și fierbinte sprijinitorul nostru, te rugăm. Cel ce ai îndrăznire către Domnul, din toate nevoile ne slobozește pe noi ca să-ți cântăm. Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule! Înger înainte stătător al cetelor drepților, tu ești, Ioane prorocule, că strălucind cu dumnezeiasca lumină luminezi pe toți cei ce laudă dumnezeiască pomenirea ta și cu fierbințeală și dragoste te măresc și zic către tine așa. Bucură-te, stea de lumină purtătoare lumii! Bucură-te, făclie strălucitoare a toată făptura! Bucură-te, cădere de pierire demonilor! Bucură-te, ridicarea pământenilor celor căzuți! Bucură-te, lumină necuprinsă de ochii omenești! Bucură-te, adânc mare văzut de gândurile credincioșilor! Bucură-te că Tu ești povățuitorul mântuirii! Bucură-te că luminezi inimile credincioșilor! Bucură-te, dătătorule de bucurie al creștinilor! Bucură-te, pierzătorul blestemului pământenilor! Bucură-te, prin care se luminează făptura! Bucură-te, prin care se gonește necazul! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule!
văzând toți prea luminată vedenia ta, prorocule, și noi zicem că preamăritul tău chip cu nepricepută înstrăinare nouă se arată, căci atingându-te cu mâna de creștetul stăpânului, ai grăit așa. Aliluia! Înțelegere din buze întinate, cum este cu putința lăuda numele tău, Dumnezeiescule Ioane, prorocule, și cel întâi tuturor cetelor drepților. Ce rugăciune cu cântare aducem ție așa. Bucură-te, luminătorul vedeniei celei neobișnuite! Bucură-te, plinirea a multă lumină! Bucură-te, lauda dumnezeiască a sfinților lui Hristos! Bucură-te, cer cinstit al drepților lui Dumnezeu! Bucură-te, cunoștința fără de număr ce o dăruiești cântăreților tăi! Bucură-te, sănătate prea minunată împărțită credincioșilor! Bucură-te, minune mult mărită de îngeri! Bucură-te, cel ce ești rană demonilor de mult plâns! Bucură-te, lumină mai strălucită decât soarele! Bucură-te, zarea focului celui dumnezeiesc! Bucură-te, luminarea și dulceața credincioșilor! Bucură-te, povața și lumina orbilor! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule! Putere din cer, Ioane prorocule, dăruiește nouă celor ce lăudăm în fricoșătoarea și uimitoarea ta minune cea purtătoare de lumină și ca aurul strălucitoare și preamărită că luminezi inimile credincioșilor, celor ce cu credință cântă lui Dumnezeu, aliluia. Toată lumea te are pe tine mare apărător și bun ajutător într-o nevoi. Pentru aceea, ca pe un apărător al credincioșilor și grabnic izbăvitor, te cinstim pe tine și într-o pomenire a ta daruri ca acestea aducem ție. Bucură-te, făcătorule de multe minuni! Bucură-te, înțelepte, dătător de poruncă nouă! Bucură-te, fierbinte, risipitor de vrăjmași! Bucură-te, mângâietor al firilor celor necăjite! Bucură-te că te rogi pentru noi către Domnul! Bucură-te că tu pe tiranul îl gonești de la noi! Bucură-te că luminezi inimile credincioșilor! Bucură-te că îndepărtezi gândurile cele pline de răutate! Bucură-te, fierbinte folositor al bolnavilor! Bucură-te, mărgăritarul cel luminat al lui Hristos! Bucură-te prin care se luminează lumea! Bucură-te prin care s-a gonit vicleșugul! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule! Din toate necazurile slobozești pe toți care cu dragoste și bucurie săvârșesc pomenirea ta, cea purtătoare de lumină, Sfinte Ioane, prorocule și botezătorule, căci ca o făclie purtătoare de strălucire luminezi pe cei ce laudă pe Dumnezeu cu cântarea Aliluia. Din toate necazurile slobozești pe toți, care cu dragoste și bucurie săvârșesc pomenirea ta, cea purtătoare de lumină, Sfinte Ioane, prorocule și botezătorule, căci ca o făclie purtătoare de strălucire, luminezi pe cei ce laudă pe Dumnezeu cu cântarea Aliluia. Soare purtător de lumină sfeșnic cu strălucire de aur, sfințește, curățește pe cei ce prăznuiesc pomenirea ta, cea dumnezeiască, că se înfricoșează toți creind ție așa. Bucură-te sfeșnicul luminii celei neapuse, bucură-te scaun de nematerialnic foc, bucură-te mângâierea sufletească a pământenilor celor necăjiți, bucură-te sănătate trupească a oamenilor celor bolnavi, bucură-te stâlpul de bucurie cel închip de foc al drepților, bucură-te cetate de Dumnezeu sădită și frumusețea oamenilor, bucură-te cârmaci prealuminat celor ce înnoată, bucură-te hrănitor preamărit al celor flămânzi, bucură-te stea mai luminată decât soarele, bucură-te sfeșnic strălucitor cu raze de aur, bucură-te dătătorule de daruri înțelepților, bucură-te ajutătorul celor lipsiți, bucură-te Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule. Prorocule, vrând să mântuiască Domnul pe pământeni din înșelăciune, ai ieșit din pustie ca un înainte mergător al Domnului și ai înmulțit pe pământ darul din destul, Sfinte, și toate le-ai luminat cu dumnezeiască cunoștință, pentru aceea cântăm lui Dumnezeu așa, aliluia. Văzut au fii oamenilor, prorocule cinstită mâna ta, când s-a atins să boteze pe Domnul și s-au înfricoșat, și cântare dumnezeiască cu bună alcătuire s-au nevoit a cânta ție așa. Bucură-te slujitorul cel prea luminat al lui Hristos, bucură-te înțelepciunea tuturor neamurilor, bucură-te, doctore luminat al bolnavilor! Bucură-te, gonitorul cel înfricoșător al demonilor!
Bucură-te, frumusețea cea prea luminată a Bisericii lui Hristos! Bucură-te, loc prea cinstit cu bun miros al lui Dumnezeu! Bucură-te, minunea minunilor cu multă mărire! Bucură-te, dare cinstită cu multă dăruire! Bucură-te, vas duhovnicesc prea luminat! Bucură-te, comoara darului cea prea cinstită! Bucură-te, luminătorule al măriților mucenici! Bucură-te, podoaba cea cinstită a preoților! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule! Capul tău cel dumnezeiesc tăindu-ți-se, Ioane prorocule, Irodiada purtându-l se minuna, că n-a cunoscut de ce se mustra și acum ca un înger petreci și cu oamenii vorbești, iar ucenicii văzând tăierea ta, tânguindu-se au cântat lui Dumnezeu, Aliluia! Prorocule, când ai zis, nu sunt vrednic a dezlega curelele de la picioarele celui ce vine după mine, s-au înfricoșat toți auzind acestea, până când au văzut pe acela botezat și cântând au greit către tine unele ca acestea. Bucură-te, mărgăritar de mult preț! Bucură-te, gura cântărilor celor cinstite! Bucură-te, lauda cea prea dulce a prorocilor! Bucură-te, arma cea nebiruită a credincioșilor! Bucură-te, graiul cel frumos al pusnicilor! Bucură-te, mirul cel cu bun miros al cucernicilor preoți! Bucură-te, turnul cel nebiruit al credincioșilor! Bucură-te, făclia cea prea luminată a bisericii! Bucură-te, hrănitorul săracilor și al străinilor! Bucură-te, vindecătorul orbilor și al șchiopilor! Bucură-te, piatră scumpă de mult preț! Bucură-te, făclie mult luminoasă! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule! Mare acoperitor și folositor, ca pe un tur de tărie te aflat pe tine, Ioane, lumea, cel ce ești mai cinstit decât toți pământenii și decât toți trepții și preacuvioșii și arhiereii, că se spăimântează toți, cunoscându-ți viața cea nematerialnică și de aceea cântă lui Dumnezeu, Aliluia! Arătat a făptură nouă stăpânul tuturor prin tine, Ioane, căci fiind atins creștetul stăpânului de mâna ta care tremura, ne-a sfințit pe noi și a luminat pe cei ce creiesc către tine unele ca acestea. Bucură-te, dătătorul bucuriei celei dumnezeiești! Bucură-te, pierzătorul blestemului în șelăciunii celei diavolești! Bucură-te, luminarea și lauda sfintelor! Bucură-te, desfătarea și bucuria drept credincioșilor! Bucură-te, trandafir cu frumoase vopsele ale mirosului celui de taină! Bucură-te, crin cu bun miros! Bucură-te, vedenie înfricoșătoare! Bucură-te că umpli de bună mireasmă sufletele! Bucură-te, păzitorul cel nebiruit al pământenilor! Bucură-te, scara cea cu bună suire a credincioșilor! Bucură-te prin care se înnoiesc cele de jos! Bucură-te prin care se închină cele de sus! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule! Vedenie străină, dacă a văzut Zaharia pentru tine fiul lui, Ioane, prorocule, s-a spăimântat când a văzut pe Gavril, de-a cărui frică a rămas mut până când te-ai născut, și îndată a cântat lui Dumnezeu, Aliluia! Cu totul ești tu celor din nevoi strajă tare și ocârmuitorilor slavă și stăpânie, că prin tine, Ioane, credincioșii biruiesc toate semințiile vrăjmașilor și, lăudându-te, te măresc cu tocmită cântare așa. Bucură-te, izbăvirea și curățirea păcatelor! Bucură-te, vas cinstit al Domnului! Bucură-te, cântare înfrumusețată a stăpânului! Bucură-te, cetate de Dumnezeu sădită și rai de hrană! Bucură-te, loc de Dumnezeu umblat și lumina vieții! Bucură-te că a înflorit rodul curăției! Bucură-te că izvorești râul înțelepciunii! Bucură-te, săditorul livezilor celor fără de materie! Bucură-te, lucrătorul odraslei celei nestricăcioase! Bucură-te prin care ne-am luminat toți! Bucură-te prin care s-au mântuit credincioșii! Bucură-te că izvorăști luminarea dreptei credințe! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule! Înfricoșatu-sa Elisabeta, dacă a văzut pe Maica lui Iisus venind către dânsa la închinare și pruncul în pântecele ei cu bucurie a grăit, cel ce luminezi toate, luminează-ne și pe noi, care cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Dacă au intrat în urechile lui Zaharia graiurile Elisabetei, înțelegând dezlegarea celor nevăzute ce vor să fie, toți s-au minunat și au grăit așa. Bucură-te, tăinuitorule al celor negrăite! Bucură-te, dezlegătorule al stricăciunii celui întâi zidit! Bucură-te, dătătorul cunoștinței de cele ce vor să fie!
Bucură-te, surpătorul mândriei celor potrivnici! Bucură-te, reazem și tărie drept măritorilor ocârmuitori! Bucură-te, tărie și folositor credincioșilor, domni! Bucură-te că luminezi ochii inimilor! Bucură-te că întuneci gândurile cele rele! Bucură-te, cântare frumoasă și cu bun miros! Bucură-te, suflet cinstit al sufletelor celor bune! Bucură-te, doctorul sufletelor și al trupurilor! Bucură-te, arătătorul minunilor celor multe! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte, mergătorule! Sfinte, izbăvește de toate nevoile pe toți cei ce aleargă către tine, la dumnezeiască pomenirea ta cea purtătoare de lumină și cu raze strălucitoare, că ai îndrăznire către Dumnezeu și poți să izbăvești din nevoi pe cei ce cu dragoste îi cântă lui Aliluia. Zidiești oamenilor, Sfinte Ioane, și turne biruit într-un războaie, că prin folosirea ta cea nebiruită se biruiesc taberele vrăjmașilor, iar noi, fiind mântuiți, grăim către tine unele ca acestea. Bucură-te, folositorul cel tare al pământenilor! Bucură-te, alungătorul cel tare al dușmanilor! Bucură-te, cel ce biruiești tabere în zile de război! Bucură-te, cel ce dăruiești sfaturi de taină! Bucură-te, crin iubitor de mir al mirosului celui de taină! Bucură-te, trandafirul cel neveșteșit al mirosului celui dumnezeiesc! Bucură-te că izvorești râul vindecării! Bucură-te că din tine curg pâraie minunate! Bucură-te, steaua care luminezi lumea! Bucură-te, lumina care luminezi cele întunecate! Bucură-te, umblarea și tăria șchiopilor! Bucură-te, povața și lumina orbilor! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite, înainte mergătorule! Prorocule Sfinte Botezătorule, pentru mulțimea minunilor tale celor vrednice de laudă, de ți-am aduce cântări și glasuri care să minuneze tot neamul omenesc, nimic nu săvârșim cu vretnicie, față de darurile tale pe care le dăruiești nouă celor ce cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. Purtătorule de lumină și dumnezeiescule Ioane Prorocule, cu înfricoșătoarele și luminatele tale minuni, luminează și strălucește inima noastră a celor ce cu dragoste aducem ție rugăciuni și graiuri ca acestea. Bucură-te, folositorul săracilor și al văduvelor! Bucură-te, vindecătorule al multor neputincioși și bolnavi! Bucură-te, lauda cea dulce a celor necăjiți! Bucură-te, mângâierea frumoasă a celor osteniți! Bucură-te, întărirea cea preamărită și minunată a credincioșilor! Bucură-te, prorocia și îngrădirea de apărare a bisericilor! Bucură-te că celor ce nuată tu le ești povățuitor! Bucură-te că te-ai arătat doctor celor bolnavi! Bucură-te locul hranei celei fără de moarte! Bucură-te pacea vieții celei nestricăcioase! Bucură-te țarină a pomilor celor înfloriți! Bucură-te rădăcină din odrasla pururea vie! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule! Sfinte Botezătorule, dă dar dumnezeiesc din cer cântăreților tăi, că luminezi ca o făclie prea luminată pe cei credincioși și arzi pe cei ce nu cântă cinstitei tale biserici și lui Dumnezeu, Aliluia. Se luminează credincioșii de a ta vedere, lăudându-te cu cântări preamărite, căci ca un rai frumos dumnezeiesc și stăpânesc, Botezătorule Sfinte, în miresmesi, sfințind pe cei ce te laudă, pe tine cu fierbințială și-ți cântă așa. Bucură-te, mărgăritarul cel frumos și de mult preț! Bucură-te, izvorul cel prea frumos și prea bogat! Bucură-te, vasul cel iubitor de mir îngerilor și oamenilor! Bucură-te, numele cel scump al prorocilor și al apostolilor! Bucură-te, sabie înfricoșătoare asupra ereticilor! Bucură-te, pecetea celor două testamente! Bucură-te că izbăvești din nevoi pe cei robiți! Bucură-te că biruiești pe cei potrivnici credincioșilor! Bucură-te, floarea cea prea frumoasă a dreptei credințe! Bucură-te, mirul celor cu bun dar! Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule! Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea cerului cea împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din chinul cel ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință, cântând lui Dumnezeu, Aliluia. Sfinte Ioane Prorocule, dulceața lumii, frumusețea cerului cea împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din chinul cel ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință,
cântând lui Dumnezeu Aliluia. Sfinte Ioane Prorocule, dulceața lumii, frumusețea cerului cea împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din chinul cel ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință, cântând lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Înger înainte stătător, al cetelor dreptilor, tu ești, Ioane Prorocule, că strălucind cu dumnezeiasca lumină, luminezi pe toți cei ce laudă dumnezeiască pomenirea ta și cu fierbințială și dragoste te măresc și zic către tine așa. Bucură-te, stea de lumină purtătoare lumii, bucură-te, făclie strălucitoare a toată făptura, bucură-te, cădere de pieire demonilor, bucură-te, ridicarea pământenilor celor căzuți, bucură-te, lumină necuprinsă de ochii omenești, bucură-te, adânc mare văzut de gândurile credincioșilor, bucură-te că ești povățuitorul mântuirii, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te, dătătorule de bucurie al creștinilor, bucură-te, pierzătorul blestemului pământenilor, bucură-te prin care se luminează făptura, bucură-te prin care se gonește necazul, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule. Prin tine, izbăvindu-ne de tot necazul, după datorita mulțumire pe tine, apărătorul și fierbinte sprijinitorul nostru, te rugăm, cel ce ai îndrăznire către Domnul din toate nevoile, ne slobozește pe noi ca să-ți cântăm. Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule!